Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi am strecurat oțetul de mere. Dacă nu știți despre ce este vorba, vă pun linkul în descriere, în colțul din dreapta sus. Am recoltat merele și o parte din ele le-am folosit pentru a obține oțetul de mere. Am îndepărtat, bineînțeles, partea stricată, am tăiat mărunt și am pus la fermentat la 1 kg de mere tocate. Bineînțeles, înainte le-am spălat bine și le-am pus cu tot cu coajă după ce le-am curățat de partea stricată. Așadar, rețeta rapidă: la 1 kg de mere tocate, mărunt, cât mai mărunt, am pus 1 litru de apă și 100 de grame de zahăr. Am lăsat la fermentat timp de 16 zile, pentru că astăzi suntem în 16. Se lasă la fermentat un minim de 10 zile și se poate ajunge chiar și până la 3-4 săptămâni. Procesul de fermentare alcoolică. Ei bine, astăzi am strecurat, am terminat etapa procesului de fermentare alcoolică, prima etapă a obținerii oțetului de mere. Am strecurat conținutul și grosul ce mi-a rămas, merele tocate. Bineînțeles că nu le arunc așa inutil, nici nu le pun la compost, pentru că ele fiind foarte, foarte acide, ar putea afecta calitatea compostului, pentru că aciditatea afectează microflora, microorganismele benefice pentru obținerea compostului. Așadar, am preferat să arunc în straturi, așa, nu foarte mult, în straturi în grădină, astfel încât să mai scad puțin pH-ul solului. Noi aici avem un pH mai ridicat, spre 8, și folosind resturile acestea fermentate, am echilibrat cumva, bineînțeles în timp, nu acum, pe măsură ce se descompune, se mai echilibrează solul, mai scade pH-ul solului. Știm că majoritatea plantelor, cu mici excepții, preferă un sol mai acid, mai spre 6, și dacă avem un sol alcalin, adică cu un pH peste 7, e bine să luăm măsuri și să-l echilibrăm, să mai scădem, adică să-l aducem undeva spre 6, depinde și de ce anume plantăm. Spre exemplu, dacă plantăm varză, varza preferă un sol mai alcalin, dar în rest, majoritatea plantelor preferă un sol mai acid. Așadar, aceste resturi de mere care au rezultat în urma procesului de fermentare sunt acide și pot ajuta la scăderea pH-ului. În acest fel crește aciditatea solului. Dacă folosim resturile care rămân de la fermentarea merelor, ideea este să nu folosim foarte, foarte multe. Deci trebuie un echilibru. Aruncate în strat, încorporate, bineînțeles. Încă nu am încorporat, mai lăsăm puțin, pentru că noi aici mai avem ca și covor verde. Au început să încolțească și crăițele pentru dezinfectarea solului. Am folosit siderate peste tot, în toate straturile. Am folosit siderate crăițe pentru a îmbogăți solul și a-l dezinfecta în același timp. Așadar, sideratele împreună cu resturile care mi-au rămas de la oțetul de mere au rolul de a dezinfecta solul și de a scădea și pH-ul în același timp. Peste câteva zile o să încorporăm aici totul, toate resturile astea, merele tocate și sideratele, tot ce este verde, și pregătim solul pentru următorul an, pentru cultura care va începe din martie încolo, odată cu semănatul cartofilor, al cepei și al usturoiului. De obicei începem cu
ceapa și usturoiul, după care cartofii și restul răsadurilor ce mai punem și, bineînțeles, morcovi, tot așa primăvara de vreme. Bun, acestea fiind spuse, dragilor, mă opresc aici. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Toate cele bune vă doresc. La revedere!